La liturghie a început ca în fiecare an la ora 9. Vremea i-a determinat pe înalții prelați să schimbe puțin programul. La început, credincioșii au avut de înfruntat căldura. Chiar și așa, oamenii au răbdat cele 30 de grade Celsius și au asistat la slujba oficiată în curtea mănăstirii de un sobor de preoți condus de Mitropolitul Moldovei, înalt preasfințitul Teofan, înaltul Teodosie, Mitropolitul Tomisului și de Arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, înalt preasfințitul Pimen. Întărire pentru viața bisericii noastre astăzi. Mărturisitor și martir al credinței în veacul al 14-lea, Sfânt Ioan cel Nou de la Suceava, ne arată taina iubirii lui Dumnezeu mai tare decât moartea. În el, credința vie a primit teama morții. Suntem în zi de mare praznic pentru creștinătate, nașterea Sfântului Ioan Botezător. Suntem în zi de mare sărbătoare pentru Moldova, pentru Suceava în mod special, zi închinată Sfântului Mucenic Ioan cel Nou de la Suceava. De ce? O cinstire atât de aleasă este dată de creștini Sfântului Ioan Botezător și Sfântului Ioan cel Nou de la Suceava. Acești doi bărbați ai Sfințeniei întruchipează, iubiți credincioși, întruchipează chipul monahului desăvârșit și chipul omului care trăiește, chipul desăvârșit al celui care trăiește de lume. Că nu este dată de Dumnezeu o altă cale decât aceasta. Unii se îndreaptă spre Sfintele Mănăstiri și alții rămân să se desăvârșească în lume, în viața de familie. Și parcă nu este un chip mai desăvârșit ca să-i ajute pe călugări, să le ajute pe călugărițe în lupta lor pentru mântuire, precum este chipul desăvârșit al Sfântului Ioan Botezător. Rugător, postitor și mărturisitor curaj al lui Dumnezeu. Vremea s-a schimbat radical de la o oră la alta și a întârziat scoaterea moaștelor Sfântului Ioan cel Nou din incinta mănăsirii. În jurul orei 13, preoții au început procesiunea raclei pe străzile Sucevei. Nici ploaia care a început dintr-o dată nu i-a împiedicat pe credincioși să se despartă de raclă. Moaștele Sfântului au fost purtate pe la mai multe biserici din oraș, după care au fost duse din nou în mănăstire, de unde nu vor mai pleca până anul viitor.